Salutare la noi! Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un episod din Ediție specială de sărbători cu Rareș! aici cu Rareș. După cum știți, episodul trecut am avut ceva probleme cu acei zombie infecți care ne-au omorât de atâtea ori și scheleți. Aoleu, se deartă pe dirt. Chiar înaintea acestui episod ne-am bătut cu un schelet atât de mult încât ne-am omorât de 6 ori. 5. Bă, disperaților, am eu doar să-l băga și în fund. Bă, băieții, băjeții, haideți. Nu uitați să apăsați butonul de like, mai vedeți episoade cu Rareș. Hai, uite că nu. Bă, apăsați-o, bă. Vedeți, canalul meu să se schimbe, nu să se mai cheme Florin Badea, se va numi Zombie Mastering, acum o cheamă pe mine. Iar la Vlad se va numi Master Clash. Și s-auzi sunete de vacă. A, bă, mai aveți țălână? Pe bune? Câtă? 6? 2-4, mai găsiți încă 3 bucăți de lână. Bă, cine vă salvează? Mai găsiți voi, băgeți încă 2 bucăți de lână. Da, bă, eu acum vreau să iau aici. Eu am 10 bucăți de lână de prelucrat. Bă, eu mă duc la dovleci. Ce găsiți? Sau ce găsiți? Ceva a dat după mine, la un dat mai. Poate că nu. Poate nu. Nu, am schelete aici, pe aici, undeva. Hei, ce dovleac. Tam, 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 tam. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Bă, oiță vrem noi. Lasă-mă vacile! Dacă mâncare. Am eu mâncare. Am și eu. Hai să ne timp puțin să Pe bune, bă, bă, tot, da, are dreptate, că ți-a fost hai că au fost sărbători. Ah, da. Și hai să... Bă, eu am decât un copățel de la mic, hai să plantăm ca să ne dea copaci aici. Păi plantează. L-am plantat. Cine te oprește? Te văd cum plantezi acel pomifer. Băieți, Activatură. eu mă duc pe... Eu mă duc să fac un târnăcop. Bă, da, am găsit 300 de zahăr. O O iau, dar nu găsesc oi. Așa. Oi, dar aș găsi și Mă duc să eu iau oi, frate. cabăl ca să-mi facă un târnăcop de piatră să iau aer. Bă, dar nu Bă, da, prima frunză care a oameni buni, dar... Oameni buni. Vlad Rare, știți cum se face cupcake-ul? Tortul. Cupcake sau tortul. un pahar de lapte, pâine. Da, ne trebuie când de lapte. Am găsit un portofel. Bă, dar oi deloc, bă, frate. Nu uitați să apăsați butonul de like. Bă, sunt la un... Ne vedem de ce. Da, să crezi tu. Avem decât 3 minute. Nu putem, da, 3 minute. Eu cred că m-am pierdut de casă. Tuti, deci eu copii ăștia... Ce? Apășior, iată aici. Oh, fuck. Stai sabia în... Ce? Ce-mi faci eu? Nu ai să fie? Aha. Stai sabia, n-ai să-mi da. Eu nu mai știu să mă întorc acasă, bă, băieți. Nu aici. Bă, așteaptă până a pus și te ghidezi după soare. Unde Pop! Păi da, cioaca, gata. Aici mi-a sfârșit. Ieși. Să intru într-un căcat. De aici ale florile, de ce să nu de pe aici? Aha, văd casa. Am auzit că în următorul update, oameni buni, că Minecraft se va băga scutii. Trebuie să ții 2 lucruri în mână și ai textură, așa, și și ce am vrut să nu mai spun.
O să se bage noi mob. Nu știu sigur dacă poți să faci trade acum în această versiune cu... Mi-e plac aripele. Da, s-au băgat aripile care poți să le iei decât de la Ender Dragon. Stop. Și ce aș vrea bune? Câte... Câte o fac, bă, mă pierdui. Pe bună? Ba nu. Eu ce bune. Și ce ar trebui să ne apucăm să facem? Pe bune, frate, pe bune? Zi, bă. Nu știu pe bune, da. Nu știu toată, bă. Bă, dar cum fac să planta asta să stea bine? Așa frumos. Nu știu. Eu la casă. Și eu. Și pun flori. Așa să văd tot. Bă, da, fem boburi. Fem boburi. Fame drop-uri, se zice, bă. Nu știu. Frame boburi. Frame drop-uri. Frame boburi. Bravo. Unde-s, Vlade? Vlade, Frame boburi. mă vezi? Da, da. Uite-te la mine. Ce e? Mai da mine că mor. Uite-te la mine. Bravo. Unde e Rade? Rade ce? Da, bă? Unde ești, mă? Unde ești? Unde trebuie? Și unde trebuie? Undeva? Hai, bă, zi unde ești, Vezi bă. că aveți cărniță prăjită în ăla. A, deci avem cuptori? Da, că știu. Că prăjită acolo. Am un dublea pe capul, oameni buni. Ceva nou. Unde ești, Rade? De obicei eu am un dublea pe cap. Prăjit de Halloween. Bă! Găsi Howard. Pe bună? Nu, bă, nu. Bă, da, Vlade, ai bă cărbune. Am. Dă-și mie unul. Nu, fă-mi o torță, de fapt. Bă, după Foame tine, tot. după mine. Unde ești? Într-o mină. Ești în Miro, mine? vezi că te patru, da. Bine. Bă, ești în mine unde ai căzut și atunci? Ești în mine unde ai căzut și atunci, bă? Vlad, du-te după că nu știu Nu, unde. bă, stai. Mamă, mult iron. Și cât am? Cât ai, bă? Aia cum zici, bă. Vezi că eu pus beții aici. Da, ce mișto. 13 bucăți. Nu, bine. Se pare Vlad, du-te după el. Bă, dacă mă pierdeți. Știe, mă, unde, mă. Știi, bă, să te mai întorci. Stai, că... Mă, că mă duc eu pe el. Vezi să nu te pierzi și tu, ca fraierul. Ca de obicei. Vlad știe, mereu e băiat de casă. Așa. Și așa. Zombie. Te descurci? Da. Mor. Dacă știți voi ce făcut eu. Ia să-l văd, bă, are și... Uite, îl văd. O văd la el? What the fuck, pălăție? Shut the fuck up. Mamă, bă. Uitați să apăsați butonul de like. Ca de obicei. Fără și te văd aici în mine. Ba, nu te văd albă, Cristu. Dar nu pot să cobor după tine, așa că bai. Bă, oricum ai rănuit la mine. Are unul la Rade. Nu uitați. Flori! Am făcut un like, da, Vlad. Flori! Da, Vlad. Și, Flori! Oh. Ok. Bă, eu mă duc pe aia, că acum știu unde e. Mamă, bă, cât ai ronam. Bă, unde te duci, nu, uite. Bă, nu știu de ce de Tu ești ce? Bă, de casă. Oh my god! Oh my god, cred că fac un Stec de aer. steak, da. Bă, lua și cărbun, frate, că avem nevoie. O, le facem la rămână. Vreau să vă spun că o să cunoașteți casa, pentru că o să fie prea multă lumină pe ea. Ghițiți am făcut. Luminițe. Corect, ce fel de luminițe? Vreau să fac. Frumoase. Bă,
Vlad, vino în casă. Cred că ne echipăm, gata. Mamă, bă. Vlad, vezi? Vlad, și s-a pune soarele, vino repede. Șef, nu pot, bă, nu pot. Oh, șef. Vlad, după Rareș. Da. Hai cu mâncă atunci. Hai. Unde e mina? Hai, dă mâncare, că mi-e Mă foame. duc eu, bă, făică. Mi-e foame, e mâncare. Du-te mai sus, la posta. Asta mă, că am un măr. Mă duc la posta. Închei mărul. Hai și lasă aeronul și vino afară. What the fuck, de ce să lasă aeronul? Bine, mă, stai acolo, uite, apă eu. Nu, bă, nu băgați, a găsit. Stau aici până mâine, ca să vii. Să-ți ia apă eu. Vlad, vrei să te ajut? Ne, cam tare, chiar. Stai, să mă gândesc. Deja părulă, zombie. Nu o să pot să Hai, mă, descurc. hai, mă. Bă, găsi labul. Vino acum, Vlad. Să te ajut. Merg drept de la casa acolo spre... Nu veni, stai acolo. Nu veni, bă, măcar să... tu nu știi. Unde e, mă? Nu știi. Vino la casă și vino să... Uite un zombie cu... Uite un schelet cu armură full de... Îl văzui, vin pe la spate. Vin pe la spate să-l iau. Uite-mă, Rareș, uite un zombie. Vlad, ți-am zis că... Vino, că dă și scheletele. Mă duc la schelete, tu. Bă, tu fugi, că mă ocupe de scheletele. Dă. Lasă-l, n-ai acolo. Aole, ce aici? Mă duc pe... Hai. Aici e Rareș, nu? Ajutor. Mai am o Eu mai am 3 milioane de zombie după mine, Vlad, ajutor. Mai am o inimioară jumate, eu. O inimioară jumătate sau jumătate? Fuck you, Vlad, ui. Bă, eu sunt bine, foarte bine, sunt aproape de ieșire, dar nu vreau să ies. Bă, vino repede afară, Rareș, că nu mai putem să mai restăm. Bă, nu că Vlad e jos. Băi, da, Vlade, ia mai temele. Unde? Muri. Deci unde e că? La crafting table acolo, la ieșire. La crafting table, mă. Unde e că? La ieșire, Rareș, mai știi unde fusăși? Da. Acolo sunt itemele mele, du-te repede și ale. Vlad nu știu unde e. De când sabie? Băjeții, Au, iar că te-ai băgat. eu să mă ascund. Bă, îmi pare rău, nu pot să mă duc, bă. Mi-e frică. Oricum, Vlade, ia să Și văd. oricum, bă, e și pe altă parte. Bă, Vlade, trebuie să te duci neapărat să-mi iau itemele, că am chestii importante acolo. Dar unde e căzut? La crafting table acolo unde căzuși tu prima oară. Unde căzuși tu acolo. Arată-mă de găsit. Uite, bă, mă găsit bine, uite la mine. Unde căzuși tu, Vlad? Mamă, mai am 3 inimioare. Unde căzuși tu cu 2 inimioare de mare? Mamă, vine un zombi după mine și n-am decât un boț. Fuck you. Murit. Bă, ți arunc eu. Băjeții nu mai rezistă. Găsim un nou. Bag un crafting table. Veniți odată. Eu am 37 de bucăți. Ajung ca să ne facem full armură. Hai, veniți. Unde? Acasă. Vezi cum să vezi casa, că e puse luminite. Mamă, că vezi tot. Help. Eu am 4. Așa. Nu, Bă, am bucat. ce cobor eu după ele? Bă, unde e crafting table-ul? Unde căzuși tu de rămăsăși cu câteva inimioare? La pădată de E un crafting table pe acolo? la revive, Hai, eu mă bat aici cu 2 zombi. eu sunt pe mine. Rareș, ok. Ieși afară, Vlad, lasă itemele. Bravo. A, bă, am un nou. Ajutați-mă, bă. Eu am o lopată de aer. Ba nu? Nu am. Nu, tu ai lopata de aer, înseamnă. N-am eu lopată. Nu-ți dă lopată în până. Eu pun ăsta la... Ce? Iron, ok. Ai cărbune? Nu am. Păbăr! Uitai să iau. Vlad, ia cărbune dacă tot ești în mine. Te despui jos. Mai am un pic de mie. Da, bă. Ia repede cărbune dacă poți. Mai am un pic de mie. Oh, Doamne. Hai că o să vezi. Da, bă, că știu eu unde e cărbune. Mai departe de el.
Nu te Ba, duce. nu, bă, chiar aici, dar nu... Ia găsi aeronat, trebuie să cobor. Nu mai coborâ, lasă. coborâ, bă, Vino da. încă. Coborâm după. Vino, mă, bă, Rani, și hai să minăm aici, la noi în casă. Nu mai stai aici. Eu te apăr de... Bine. Băi, cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați like dacă mai vreți episod, deci noi să ne vedem data viitoare. Pa, pa!